Nu știu cum e în cazul vostru, dar copiilor mei le place să meargă la bunici foarte tare și mi-am pus întrebarea, am fost și geloasă la un moment dat, evident un pic, dar mi-am pus întrebarea, da, de ce le place așa de tare la bunici? Și răspunsurile, desigur, sunt destul de multe și destul de variate. Sigur că îi iubesc pe bunici, desigur că acolo se simt și acceptați într-un alt mod decât acasă, în sensul în care pot să-și permită să facă mai multe lucruri, bunicii sunt mai permisivi și m-am gândit și la asta, de ce ar fi bunicii mai permisivi și mă gândesc că o parte din presiunea aia de a fi părinte perfect, o parte din presiunea aceea de a avea acest copil oglindă a ta s-a dus. Da? Ca bunic ești un picuț, ești la o generație după și atunci ești mai relaxat. Chiar e un exercițiu foarte bun, fac așa o mică paranteză, învățați din reacțiile bunicilor. Dacă aveți niște bunici care au o relație grozavă cu copiii voștri, copiați puțin din relația sau uitați-vă puțin de ce este așa de grozav. E acolo o distanțare și o acceptare care îi face pe copii să se simtă iubiți, acceptați, necondiționat, fără niciun fel de ezitare. Da? Dar dincolo de asta, de ce le place copiilor mei să meargă la anumiți bunici, adică o parte din bunici, este ketchup-ul. Ei bine, povestea cu ketchup-ul este următoarea. Eu nu cumpăr ketchup, nu prea cumpăr ketchup, de fapt nu cumpăr, ce să fiu sinceră, pentru că majoritatea firmelor, mărcilor sunt tot fel de combinații nenaturale, au foarte puține roșii și mult aspartam cu nu știu ce, în fine, nu am încredere, deci nu cumpăr ketchup. Am niște sos, un fel de bulion făcut de mama și, mă rog, n-are același gust ca și ketchupul cumpărat, de pentru care copiii când ajung la bunici mănâncă și ketchup pe pâine, da? La orice, practic. Și într-o zi vin acasă și soțul meu cumpărase ketchup. Și de care ketchup? Din ăla, cu zahăr, cu roșii care nu sunt din Uniunea Europeană, deci sunt modificate genetic, bombă. Deci cea mai bombă dintre bombe, dar ăla cu gustul cel mai gustos. Deja simțeam așa că eram pregătită pentru dezastru, deja mă enervasem, dar am zis, hai, gata, un ketchup. Până la urmă n-a rănit pe nimeni. Și a început măcelul. Dimineață, sandwich. Au făcut cu ceva, cu hummus, cu salată și ketchup. Am zis, ok, dimineața ketchup și-au pus. Dar și-au pus de 5 ori. Cât un spârc, până când deja așteptam să termine masa. La prânz aveam nu știu ce, varză cu afumătură, ceva. Deci au pus atâta ketchup să acopere gustul ăla odios de varză, încât nici nu se mai vedea. Tot era roșu așa. Deci eram la atât să explodez. Seara, nici nu mai știu ce au mâncat, dar sigur au mâncat ketchup. Deci nu mai puteam, la un moment dat n-am putut să mă mai abțin și am zis, abia aștept să termine ketchupul ăsta și dacă nu se termină, îl arunc eu. Și s-a oprit, acela a fost un moment foarte delicat și foarte important de declic așa, s-a oprit așa, aveau furculițele în aer, s-au uitat la mine, parcă atunci au realizat, deja se simțeau ușor vinovați când văzuseră reacțiile, dar atunci au realizat că gata, this is it. Nu mai pot, da? Am rămas așa și au mai mâncat, au mai luat 2 guri și s-au oprit. Acela a fost un moment în care pentru mine a fost foarte clar că nu e bine. Da? Am întrerupt o fericire, am întrerupt o bucurie.